Bună. Supărată? Hm? Supărată? Nu? Și de ce ești așa de serioasă? Cum mai vrea să fiu? Nu știu, să zâmbești un pic, că viața e scurtă și stă mai bine zâmbind. A, nu, n-are sens viața, am înțeles. Știu. Mm. Cum te cheamă? Chiar e de căcat viața, sincer. Știu să mor, eu chiar de căcat viața. Puh, băga mea, și afară din casă viață. Gata. Nu, că am și eu un prieten în viață, dă-te în pula mea că ești de căcat. Nu Tu vezi te ce? Nu vezi mo... ce fata asta să te duci dracului? Go in hell! Așa, a plecat. Bună. Ce faci? Ce să fac? Cum te cheamă? Valentina. Bună, Valentina, bună. Un nume frumos, Bun. sincer. Pe tine cum te... Și eu sunt Ciani. Gianni? Da. Nu e chiar cel mai bun nume, dar poți să-mi zici Gică. Gică, și mai bine. Uite mă că poți să zâmbești, mă, ce zâmbet frumos ai. Ah, mersi. Și Valentina, ce s-a întâmplat? Te-au luat depresii și astea? De unde crezi tu că mi-e depresie? Băi. Dacă ai spus că n-are sens viața, Păi, ce are? normal. Eu dacă aș avea o femeie ca tine în viața mea, cum să n-aibă sens viața? Tu ai fi, tu ai fi sensul vieții mele. Of. Deci, și câți ani ai, Valentina? Smică. Ia zi, cât ai? 20? Deci observați că majoritatea sunteți neabonați. Deci hai, abonarea. Du-te, mă. Sunt născut în 2003. Nu ai 19 ani. Ce nu te face să crezi că n-am 19? 25. Mamă, m-ai dus. A, Foai, 20. Până în 25. N-are cum să ai 19 ani. fac 20 în martie. Că sunt mai mare decât tine? Ia ridică-te în picioare, ia să te văd, ia. E, Ridică-te un pic în picioare, să te văd. știi că nu sunt mai mare decât Dă să tine. te văd, dă să te văd, că e mai mare decât mine, dă să te văd. Nu, că te fac de râs, nu. N-am treabă, fă-mă de râs, haide. Nu, fără de tine. Ești mai mare decât mine, ia zi. Băi, fizic, nu sunt. Păi n-avei, cum oricum. Tata, Ce ești? sunt 2002. Oooo, ai 20? Ai făcut 20, cum e viața la 20? Cum e viața la 20? Eh, tot la... Și ai prieten? Da. Aulu, și ești așa supărată, te-ai certat cu el? Nu. Și atunci de cât timp ești cu el? De 20 de ani. Și ăla sunt eu? Te-ai gândit la mine, te-ai gândit la mine 20 de ani și acum ai întâlnit? Ha? 20 de ani. Cum? Nici nu erai aici acum 20 de ani. Păi bine mă, dar m-ai așteptat, gen. Ai așteptat un bărbat înalt, caterincă, prost la minte. L-ai așteptat de mult, știi ce zic? Și astăzi m-ai întâlnit. Zi-mă serios, care ai prieten? Nu am. Hai mă, nici prieten, mă. N-am. Cum ai zis că te cheamă? Valentina, Așa, Valentina, că aveai nume frumos. să-mi uiți numele. Ce? O să-mi uiți numele, Nu măgică. mă, eu credeam că te cheamă altfel, gen. Cum credeai? Credeam că te cheamă viitoarea mea prietenă. Hai, că poți mai bine, măgică. Știi cum credeam că te cheamă? Hm. Credeam că te cheamă la mine acasă. A fost mai bună? Nu? Ah. Ah. Știi cum credeam că te cheamă? Cum? Ca pe viitoarea mea prietenă. Acum le repet. Nu, de ce asta n-a fost bună? Oh, asta e. Un pic. A fost un pic mai bună? Ia, dă să-ți văd și unghiile. Mamă, ți le faci negre? Da. Șmecher, rău de tot, șmecher. Îți mor după unghiile albe, roșii și negre. Dacă ți le faci culorile astea, ești nebun. Ești roșcată natural? Nu. Nu mi-am dat seama.
Și tu gen te vopsești așa? Da. Ce-ți Da. veni? Ce-ți veni? Păi, uite așa nu știu ce m-a apucat. Ca nebună. Să te faci roșie în cap. Da. Păi nu mai bine ești roșie în altă parte, programele să fii în cap. Bă, Gianni, ai grijă. Gică, ai grijă. Așa. Și Valentina, ce-ți place ție să faci? Mie îmi place să-mi bag joc de băieți. Ești conștientă că dintr-un punct ce-ți dau fa bumerang? Nu să șmecher pentru zi, să șmecher pe noi în muri. Am glumit, am glumit, am glumit. Sunt beton, nu să șmecher pe senzor. Nici n-ai apucat să dai în mine. Șmecher pentru zi, să șmecher pe noi în muri. Ești ninja? Mai rău. Bă, nebunul! Nu să șmecher pe senzor. Vrei să bați sabia asta în tine să moară Jana mea? Bă, Ești, tu ai nebuni la cap! cum, nu mă crezi că sunt ninja? Tu ești ninja, nu face de-alea cu dispariția, nu face de-alea cu dispariția. Bine, atunci dispară acum. Hai, baftă. Hai, mi-a părut bine.